Ce știi să faci este prima întrebare pe care am auzit-o atunci când am vrut să mă angajez undeva. Ce știi să faci este ceea ce vreau să știu despre oamenii cu care lucrez, pentru că ce știi să faci te definește ca profesionist în carieră, ca mamă și soție în viața de familie. Am luat-o de multe ori de la capăt. M-am ridicat, am tras aer în piept, am învățat ceva nou și am mers mai departe. Astăzi, dacă ar fi să trag linie, cel mai important lucru, cel mai mare câștig este ce știu să fac, pentru că asta mă ajută să mă reinventez în fiecare zi. Sunt Mirela și fac parte din rețeaua femeilor calificate pentru viitor. Și tu ești binevenită! Prin proiectul Califem, orice femeie poate beneficia de cursuri gratuite de calificare profesională. Califem, rețeaua femeilor calificate pentru viitor. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013. Investește în oameni.